Astăzi vă propunem la vânzare un Opel Astra H în varianta Combi din anul 2007. Mașina are o motorizare de 1.9 CDTI ce dezvoltă 120 de cai putere, import Germania. Vine echipată cu jante din aliaș și anvelope de vară într-o stare foarte bună. Mașina vine și cu un set de rost de iarnă. În partea din fața acesteia avem faruri cu halogen, proiectoare de ceață. La interior avem geamuri și oglinzi electrice, faruri automate, cruise control, volanul cu comenzi, scaunele din material textil, cutia de viteze este automată, aer condiționat, multimediaul, butonul sport. În spate, la pasager, bancheta din material textil, avem și plasă la lunetă. Iar pentru mai multe poze, detalii și specificații despre aceasta, puteți accesa site-ul nostru sanauto.ro. Mulțumim pentru vizionare!